Pe 24 februarie se sărbătorește Dragobetele, ziua iubirii pentru români. Sărbătoarea marchează ziua lui Dragobete, zeul tinereții și al iubirii și are origini strămoșești cu o semnificație aparte plină de ritualuri și tradiție. Tradiția de dragobete amintește de obiceiul fetelor și al băieților care se îmbrăcau în haine de sărbătoare și porneau dimineața spre pădure pentru a culege ghiocei, viorele, tămăioase, pe care mai apoi le așezau în dreptul icoanelor și le foloseau pentru diverse farmece menite să atragă iubirea. Mai apoi, grupurile de tineri se întorceau din pădure și începeau o horă pentru că, așa cum spune și Zicala, azi e dragobetele, se sărută fetele. Cei care legau o poveste de iubire în urma horei se spunea că vor fi îndrăgostiți tot timpul anului.